Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca de ce nu zic? Crafting and blending. Sau, cum să schimb? Stați o secundă. Crafting and blending, da. Eu să încerc să fiu mai jucat și harta normală. Ce oribilă. Find the button, hai că mai merge, dar e foarte greu. Eu aș zice one block. Băgăm un one block. Și nu vedeți că arată foarte bine. Nici oribil nu arată, dar ca să vedeți cum arată bucățele de arăt imediat. Să se încarce. Gata? Nu. How to play. Ce mă că știu cum să fac un bloc? Stai de secundă. Settings. Nu știu cum se dă camera asta. Multiplayer să te joci tu. First person, third person back. Eso. Și nu, mai bine din nou. Am să-mi se vadă, să-mi se vadă un pic. O frate, iar am lag. Ce fac acolo, bă? Că nu m-am dat bot ca nici. Zimbabwe. Am căzut. Enervant mai ieșit, mai. Stai un pic. Cu shift-ul de-abia a vrut. Vedeți-mă, cei care se joacă de pe calculator e foarte greu. Opa, am avansat. Da. Băi, mie mai trebuie oi ca să fac un pat. Da. Mama, cum a venit. Seamănă, stai. 4, 7, 4, 8. Hai că merge. Bă, cum arată? Ce-mă chestia asta, frate? Un crafting tabel. Bă, mi-aș face un... Tiras. Nu zic stă pe mama, nu zic. Bă, eu mai trebuie o bucată de lemn. Că fac... Ce-i mă asta? Stone? Cobblestone pe scurt. Ok, pix. Amazing. Păi știi ce? Mă joc, stai. Păi deja sunt 4 minute, sunt aproape 5 minute și lumea n-a dat like. Serios. Dă și tu un like, te rog. Și un subscribe dacă se poate.
O secundă să văd cum... Da... Nu, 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 nu! Acum sigur o să mă mișcă repede, dar... Imediat ne facem și de stone. Ce e asta, frate? Nu știu. Și dart. Profetul, eu mi-am făcut un... Le vin după reclamă, desigur. Am revenit. Da, frate. Hai, tu mi-e bun. Nu știu, fraților, erau... Sigur, cum să-mi dea gol? E imposibil să-mi dea gol. Vreau să fac iteme. Ce Dumnezeu e asta, frate? Pumpkin. Eu v-am zis că locul ăsta are texturi nasă? Nu v-am zis. Și încă pe shift. Păi, fraților, am nevoie de lână. Fraților, se... Ok, pa. Fraților, s-a terminat. Topor. Nu știu de cine am făcut topor. De topor aveam. Schid rezervă. De să-l urcăm aici sus. Și pe ăsta. Pic, așa. Și vine o chestie. Lupățica. Stau așa. Ce mai lipsește ea? O sabie, că dacă ne dă un zombalău. Desigur, numai că mai am, da. Hai că mi-ajunge, nu? Da, cum să... Se ajunge.